Salutări! În acest filmuleț vom vorbi despre panouri radiante, în special de un panou radiant de 500 de W. Vreau să ating întrebările cele mai importante pe care le-am primit pe mail, pe WhatsApp, pe telefon, să vedem exact de ce să montez un panou, care sunt beneficiile, să vedem unde se pot monta aceste panouri, ce variante, ce modele sunt, niște prețuri și să vedem exact cum se livrează, cum se montează. Toate acestea pentru ca să am eu și tu să avem căldură și confort. Cel mai important, exact să vezi ce beneficii ai. În primul rând, temperatura uniformă în cameră. La tavan am 30 de grade, 35 cu radiatoare. La pardosea 16. Cu panouri radiante, diferența este mult mai mică. La tavan am 26 de grade și la picioare poate 20-21 de grade. E mult mai confortabil. Și în fiecare încăpere o să ai un termostat care exact la secundă, la virgulă, îți dă exact temperatura dorită. Un alt atu este că nu ai de lucru. Simplu, dai drumul în septembrie-octombrie termostatele și până în luna mai nu ai absolut nimic de făcut. Ai un termostat inteligent, poți programa sau chiar poți să controlezi de pe telefon. Un de centrală care trebuie alimentat, cărat lemne, peleți sau alte probleme. La întreținere, nu ai componente active în tot ansamblu, adică ai un panou semiconductor, placă de carbon, ai un termostat și atât. Eventual schimbi bateria din 2 în 2 ani și ai terminat cu întreținere. Garanția 5 ani îți dă producătorul. Eu personal am panouri de 16 ani în funcțiune. În fabrică avem un panou de 30 de ani. Fiecare sezon pornit, non-stop, să vedem oare cât o să meargă. Ce pericole putem să avem? Păi, panoul se încălzește la 110 grade, nici măcar hârtia nu se aprinde. Puteri mici, 500 de W, 350, 650 de W. E jumate cât are un uscător de păr, un sfert cât are un regător pe ulei. Din punct de vedere al sănătății, aici am mai multe de spuse. Îți prezint un spectru a câmpurilor magnetice și vezi că domeniul infraroșu este exact lângă lumina vizibilă, e foarte aproape. Deci dacă lumina vizibilă în exterior, da, nu ți este periculos, atunci și acest domeniu e exact lângă și nu-ți poate prezenta niciun pericol. E foarte important să știi că această radiație este foarte benefică și crește circulația oxigenului în organism. Adică ajunge mai mult oxigen la creier, la celule, la articulații. E foarte recomandat pentru boli respiratorice. Fără această radiație, fără acest spectru din câmpul magnetic, chiar și pământul s-ar îngheța. Ce să mai spun aici? Costurile lunare, să vezi. Poți controla exact cât ai de plătit. Îți pui un contor pe toate camerele care sunt încălzite cu panouri radiante și vei ști exact cât ai consumat. Și vezi, îmi permit mai mult sau nu. Dacă îți izolezi bine casa, sunt foarte sigur că nu o să ai facturi mari. Da? Și dacă fiecare încăpere ai un termostat, eviți pericolul de a supraîncălzi anumite zone sau să subîncălzești. De exemplu, baia unde ai nevoie de 24-25 de grade sau în dormitor poate îți place ție 18 grade să dormi, nu știu, mie îmi place la 22, dar cu termostate putem să avem exact și atunci atât cât dorim noi. Punctul 2. Unde se pot monta aceste panouri? Dacă ai o casă nouă, e foarte simplu, cablezi tot ce vrei să cablezi, după aceea se zugrăvește și poți monta panourile radiante. La renovări, acolo, dacă nu vrei să mai spargi, atunci îți pui cu 4 cabluri. E simplu, puține cabluri, foarte puține componente. Înălțimea maximă la care se pot monta aceste panouri, 2,80 m, peste 3 m nu recomand, fiindcă aceste panouri așa sunt proiectate ca în zona rezidențială să meargă la confortul maxim. Da? La temperatura de 110 grade, la nivelul capului va fi exact perfect și dorim ca să nu simți de unde vine căldura, dar să fie cald în încăpere. Peste 3 m avem panourile industriale. Acele panouri merg până în 250 de grade, recomand în hale, birouri cu tavane mai înalte sau spații mai deschise. Recomand să se monteze pe tavan și nu pe perete, exact ca și soarele când e vertical deasupra noastră, la ora 12, ora 1, 2 după masă, atunci are randamentul maxim. Dacă pui pe perete, radiația trece lângă noi, nu ți se ciocnește în corpuri și nu are acel randament. Poți să pierzi randamentul 30-40 de grade. Panourile radiante care se pun pe perete au doar 50% în domeniul infraroșu, este convecție, încălzește aerul și de aia se pune pe perete ca să
avem căldură. Aceste panouri merg direct pe tavan, au 97% randament în infraroșu și exact se ciocnesc în corpuri. Primordial se încălzesc corpurile, pereții, eu și ulterior și aerul. Asta e constant în temperatura în încăpere. Termostate, ai două variante. Ai o variantă mai simplă, până în 1500 W putem monta 2-3 panouri pe acel termostat. Dacă vrem o putere mai mare, până în 3000 de W poți pune un termostat inteligent, cu programare, cu control de pe telefon sau chiar și vocal. Se pot monta și în zone umede, ai nevoie de fază și nu are pământare, n-am componente active, n-am ce să se ardă. Acum am pus în priză și peste 50 de ani. O să meargă fără să se prea încălzească. Și ce ar mai fi de spus? Cred că vom face un filmuleț exact ce are înăuntru. Exact cum am făcut cu cabluri încălzitoare, vom face și cu panoul radiant. Tăiem un panou, vedem exact cum arată straturile, ce are în el, ce are înăuntru. Iar acum, hai să vedem modele, variante, dotări, exact ca un Mercedes. Da? Un panou de 500 W are 1 m pe 64 lățime, se montează la înălțimi maxim 2,80 m, se racordează la 2,20 m, avem aici un orificiu pe ramă și niște cleme. E simplu, nimic complicat și un copil ar putea să monteze, iar după aceea pui un termostat, asta e numai deștept, cu control de pe telefon și ai căldura în camera respectivă. Avem și panouri mai mari, 650 de W, aceeași lățime ca acest panou, însă are 1,20 m lungime. Poți pune până în maxim 3 m înălțime. Dacă ai camere mai joase, 2,5 m, 2,70 m maxim, acolo punem panourile 350 de W, da? Și are 1 m pe 54 lățime. Probabil camera respectivă nu-i ajunge un singur panou. De exemplu, a 10 m pătrați, 2,5 m înălțime, 25 de metri cubi, ori 30-35 de W pe metri cubi, este undeva 700-800 de W necesar la acea încăpere. Pui două panouri de 350 sau două de 500 ca să fii sigur că în acea încăpere o să ai căldura și la minus 20 de grade afară. Cel mai mic panou posibil este 220 de W, are 30 cm pe 1 metru, se montează în băi mai mici ca să fii sigur că nu îngheață țevile sau poți pune chiar și deasupra unui birou, da? Ca să nu-ți fie rece la picioare. Am montat în foarte multe birouri, în special în spitale și birouri unde ai gresie pe jos, e foarte frig la picioare. Cu acest 220 de W poți înlocui un radiator de 1500-2000 de W care lași să meargă întreaga zi, 8 ore ori 2, îți dai seama 16 kW versus dacă mergi 10 ore ai 2 kW. Deci eu m-aș gândi mai înainte să pun un radiator pe ulei sau un panou radiant direct sub un birou. Pui un buton, stai, stop și atât. Ne-am gândit și la birouri, da? Unde avem tavană casetate. Scoți acele panou de 60x60, ai pus acest panou, 1, 2, 3 cât ai nevoie, un termostat și ai încălzire și în birouri. Aceeași alimentare de 220 de volți. Normal, într-un birou mai mare, dacă ai 20 de pătrați, sigur îți trebuie 4 panouri sau 5 panouri. Dacă mai multe încăperi, atunci o să ai nevoie poate chiar 5-6 kW. Depășim tot ce ne poate oferi un branșament monofazic. Deci peste 50-60 de metri pătrați, deja alimentăm, ai nevoie de un branșament trifazic ca să ai putere, ca să poți să ai căldură. Avem și panouri colorate, adică se poate colora suprafața radiantă sau chiar rama. Sunt cazuri speciale, proiecte speciale unde se poate opta plus 20% peste un panou standard, deci la prețul panoului standard. Nu prea montăm colorate, fiindcă cu timpul se poate decolora. Culoarea albă se asortează cu orice și ține mult și bine. Și încă o variantă, încă o dotare la acest Mercedes, la un produs premium, pot să spun că avem panouri cu turmalină, adică e un praf care ajută la oxigenarea aerului. Adică cu aceste panouri ajunge mai mult oxigen la creier, la celule și astfel avem un aer mai oxigenat, mai sănătos. Se pretează în zone cu multe blocuri, smog, aer poluat, în special în Coreea, Japonia, acolo a fost acest lucru inventat. Aici, la noi în țară, în România, avem multe lacuri, păduri, aerul e încă foarte ok, nu văd neapărat nevoia să dai bani pentru un panou cu ion negativ. Deci cumpărăți un panou
cu randament maxim pe infraroșu și standard la culoare ca să ieși cât mai optim, deci să ai căldură. Iar dacă ai proiecte speciale, vrei colorat, vrei ion negativ, nicio problemă, se poate. Iar acum știu că te interesează și prețul, vrei să știi exact cât e prețul unui asemenea panou. Variază în funcție de putere, producător, dotări, ce mai are în plus, ce termostate să-i punem, da? De la 100 de euro până la 400 de euro sau chiar cerul stelat, ca la un Mercedes poți să pui orice, să ai un preț exact pentru buzunarul tău. Pentru o cotație exactă îți recomand să intri pe site-ul nostru ecomfort.eu. Acolo vezi pachete exacte pentru camere de 5, 6, 8, 10, 15, 20 de metri pătrați. Deci panou, accesorii, termostate și să vezi exact cu transport, cu tot cât te costă. Da? Ai prețul instant. Dacă ai un proiect special, găsește în descriere un buton, apasă și poți să-mi trimiți o cerere exactă în care îmi trimiți schița, iar eu îți fac calcule. Îți spun panouri, îți spun termostate și atunci aveți exact necesarul tău pentru proiectul tău. Da? Detaliile tehnice găsești pe inforadia.ro, exact panourile, ce conțin, cum funcționează, principiul de funcționare, galerii cu poze și poți să iei o decizie exact. Vreau sau nu vreau acest confort sau această căldură. În special văd două zone în care se înclină clienții. Este o zonă, să spun așa, premium. Acolo ai panoul cel mai optim, adică putere exact ce am eu nevoie. Am niște termostate inteligente cu control de pe telefon și știu exact că acest panou are 97% în infraroșu, adică randamentul, și cu acest panou o să consum poate chiar jumate față de o altă categorie de low cost, unde avem panouri mai ieftine cu componente active care se pot arde, da? Deci față de unul de premium care nu are nicio componentă pasivă care se duce în timp. Variantele mai ieftine se pot arde, poate nici nu-ți dă termostat la ele sau îți pui unul mai ieftin, se pun pe perete. Din ce motiv? Fiindcă jumătate e pe convecție și ca să am căldură trebuie să pun mai aproape de mine. Dacă pun la tavan un panou ieftin, un panou de low cost, căldura rămâne la tavan. Însă cu panourile premium, căldura este trimisă, radiată și ajunge direct la mine. Cu un panou premium o să ai căldură și confort pe o viață. Apasă butonul, trimite-mi schița și spune exact ce ai nevoie ca să ai și tu căldură și confort. Cum ajung panourile la tine? E foarte simplu. După ce l-am fabricat în Ungaria, da? Direct din fabrică, le trimitem în Oradea, iar de acolo, de depozitul central, într-o zi e la tine, cu curier. Da? Dacă stai în Anglia, în Franța, Germania, chiar Ungaria, atunci 2-3 zile îți pot livra. Da? Deci livrăm căldură în toată Europa. Avem niște ambalaje foarte ok, le punem direct pe colțurile, complet carton gros, să fim siguri că ajunge intact la tine. Iar la montaj ai tot așa două variante. Ori le montezi tu sau cu un electrician propriu, e simplu, ai 2-3 becuri pe tavanul întrerupător. Deci cam așa să-ți închipui, eu îți trimit schițe de legături, tot, filmulețe, video, exact să știi cum să faci. Iar dacă vrei să fii sigur că e montat cum trebuie, îți trimit echipa mea și îți montează exact așa cum trebuie, ca la carte. Ok, cred că ai suficiente informații sau zone unde să te poți inspira ca să iei o decizie cât mai optimă. Eu îți propun să-ți pui panouri premium, termostate de bună calitate, să ai și un departament tehnic la care să te poți apela dacă peste un an ai o întrebare, măcar să-ți dea un filmuleț cum să schimbi bateria, îți dă un altceva la panoul vis să verifici, dar să te asiguri că pe perioadă lungă ai un suport tehnic. Da? Cere ofertă, ai în descriere exact link-ul pentru proiectul tău, îmi trimiți schița și eu să fac un necesar exact. Iar dacă rezonezi cu ce îți propun, îți trimit materiale, dacă vrei și îl montăm. Și nu uita, poți avea și tu căldură și confort.